sunt aici cu Tudor. Salut! Astăzi o să vă arătăm cum să ajungeți la casa de 500k pe car parking pe City 1. Deci suntem aici la Mac și acum mergem spre casă. Vă mai punem câteva cadre pe drum. Ne oprim la o pauză de alimentare, băieți. Alimentează Tudor primul, după aia alimentez eu. Hai bă, Tudore! Așa, bun, alimentăm. Vă rog să aveți benzină la voi, ca să nu vă opriți pe drum. Mai bine vă alimentați cât de vreme, ca să nu vă mai opriți, că chiar așa consumați destul de repede. Și acum o luăm înapoi, pe drum. Apăsăm aici și o luăm pe drum. Bun, acum suntem pe un pod, pe autostradă și imediat va trebui să facem la dreapta. Imediat ajungem. Aici trebuie să facem la dreapta, în o frână, facem la dreapta. Acum iau pauză și aștept. Hai, dai. Aici, după ce am făcut la dreapta, continuăm tot înainte până ajungem la zona de zăpadă. Am ajuns la zona de zăpadă, punem o frână, pentru că aici alunecă foarte rău, cu mașina. Aici continuăm tot înainte până la curba din față, unde o luăm stânga. Punem o frână. Iar aici o vom lua la dreapta. Hai, Tudor, treci tu primul. Mergeți pe casă. Dacă nu aveți cumpărat, puteți să vă cumpărați. Și... da. Aici vă puteți repara mașina, cum o să fac eu acum. Mergeți încet ca să nu vă buliți. Așa. Și acum dăm cu toate. Tudor, hai la magazin să cumpărăm ceva. Închide tu ușa. Magazinul nu este foarte departe, e foarte aproape. Tot așa mergeți de aici înainte. Încet, foarte rapid. La sensul ăsta o luați ori înainte, ori la stânga. Da, Tudor, ce vrei să zici? Am ajuns la benzinărie, ne dăm jos din mașină, frumos. Și mergem să cumpărăm ceva. Mașina. Hai, Tudor, să cumpărăm de aici ceva. Nici personal aici, bă. Nici personal nu e. Eu iau de aici niște suculețe. De aici iau niște berică. Să luăm și niște carne. Bă, unde-i carnea, mă? Gata, am luat și carne. Bun. Tot, Tudor, eu te aștept la mașină, să-ți iei și tu ce vrei. Nu, prea. Ok, hai să te la mașină. Să facem un grătar, eu am luat pentru grătar. Bun. Nu, hai să mergem, dai tu-mi face. Da, mă, dau. Mamă, bine, ce tricane faci. Acum mergem înapoi la casă și după aceea ne apucăm de grătar, mă. Hai, Tudor, ajută-mă să iau și eu ăstea din porbagaj să-ți facem grătarul. Așa, bun. Vino să le iei. Și revenim când e gata grătarul. Bun, băieți, am ajuns la foc și facem grătarul. Sperăm că v-a plăcut video și vă așteptăm la cât mai multe vloguri. Ăsta e canalul nostru. V-am pupat. Dați like și subscribe. Dați like, subscribe, exact, ascultați și la tot. V-am pupat.